Este pentru prima dată când sunt în juriu la acest festival și cred, dacă nu mă înșel, cred că este... Nu, acum îmi dau seama, am mai fost în țară undeva în juriu și am mai fost și în afară. Sunt primii ani așa în care sunt chemat și în juriu la festivaluri. Asta înseamnă că am înaintat în vârstă. Dar mă bucur. Mai ales că eu vin din Târgoviște, din patria romanței, deci mă onorează să fiu prezent în calitate de jurat. Da. Cum este percepută romanța astăzi? E o întrebare grea și cred că este un gen muzical pretențios, un gen care va rezista numai prin punerea în operă a acestor romanțe, acestor cântece frumoase de către interpreți foarte buni, foarte talentați. Pentru că e o muzică care, aș spune eu, că nu se mai întâlnește cu viteza cu care societatea își parcurge viața. Noi suntem astăzi într-o dinamică foarte accelerată și atunci romanța este un gen contemplativ, un gen romantic, un gen care necesită o anumită liniște interioară pentru ascultător să poată să o asimileze și să o aprecieze. Dar dacă este cântată și interpretată foarte bine, pentru că ea oferă această posibilitate, cred că poate rezista. Asta este pariul, cred, al romanței cu vremurile în care trăim, care nu sunt ușoare, nu numai pentru romanță, și pentru muzica clasică în general, pentru că vine din urmă o generație de tineri care nu sunt foarte familiarizați cu muzica clasică și cu muzica adevărată, să spun așa, care înseamnă complexitate, care înseamnă pentru tine o abilitate de a percepe nuanțe, detalii. Copiii și tinerii din ziua de astăzi nu prea au timp de detalii, ei consumă totul pe repede înainte, știi? Suntem epoca fast food, fast art, fast everything, știi? Și aici este pariul pe care îl dă acest gen cu timpurile. Să sperăm că totuși ține și de fiecare dintre noi, ține să ne oprim puțin în loc, să ne oprim copiii în loc, să le povestim niște lucruri ca să-i facem atenți, ca viața să nu treacă peste ei, ci prin ei, adică să o trăiască cu adevărat și să o simtă până la capăt. Înțeleg că nici la acest festival concurs nu au existat mulți interpreți tineri? Au existat și tineri, nu știu, cred că așa fac un calcul din minte în viteză, așa, cred că undeva la 30% au fost tineri, deci cam o treime. Unii chiar foarte tineri, deci am avut un concurent de 16 ani, dacă nu mă înșel. Ceea ce mi se pare, consider că este un curaj, un mare curaj pentru un tânăr de 16 ani să interpreteze romanță. Nu neapărat că e dificil vocal, cât este dificil sufletește să interpreteze, pentru că mi se pare că romanța trebuie să fie cântată de niște oameni care au trăit niște lucruri în viață ca să poată după aceea să exprime ceva. Cum a fost prima seara de ieri? A fost frumoasă și m-am bucurat că aveți un public, și știam asta, aveți că am mai fost în Oradea, în Baia Mare, nu știu de ce am mai zis azi odată Oradea, în Baia Mare am mai fost într-un concert, mi-amintesc, și publicul reacționează foarte frumos. Zona Maramure, zona Ardeal, zona Moldova, întotdeauna este mai sensibilă la cultură decât noi în partea asta în sud. București și Muntenia, în general, suntem mai grăbiți. Ori poate că sunt mai răsfățați în București oamenii cu mai multe concerte și atunci nu mai sunt așa, nu mai apreciază foarte mult orice tip de concert sau sunt un pic mai pretențioși. Cât timp avem? Păi, proiectul cel mai important este că în ianuarie o să devin tătic, pentru prima dată. Soția mea este însărcinată în 7 luni și suntem foarte entuziasmați, foarte bucuroși și suntem foarte implicați acum în toată povestea asta cu venirea copilului și îmi ocupă mult, mult din minte, din suflet, acest context, această situație. În plan personal. În plan profesional, vine luna decembrie, care întotdeauna este foarte aglomerată. Avem la București câteva concerte. Este un proiect pe care, împreună cu Marcel Pavel și cu Andrei Lazar,
l-am pus în funcțiune. Cei trei tenori este o rețetă care funcționează de din anii 90, de când cei mai îndrăgiți tenori la ora de atunci, Luciano Pavarotti, Placido Domingo, José Carreras, l-au început acest proiect și întotdeauna are un efect magic asupra auditorului, pentru că atunci când cânt singur este un anumit tip de reacție a publicului, când sunt trei e un fel de concurență, un fel de duel așa, amical, și oamenii gustă foarte bine această rețetă. Și avem câteva concerte în București în decembrie în această formulă. După care eu, în anul care urmează, o să am câteva spectacole foarte grele. În afară de cântat, mai sunt implicat într-un proiect cultural al unei asociații culturale care se numește Lupii Albi și facem spectacole istorice, de reevocare istorică. Iar anul viitor sărbătorim centenarul și o să avem câteva spectacole foarte mari și foarte grele pe subiectul primului război mondial, cu efecte speciale, cu explozii, cu lupte, da, o să fie foarte solicitant, dar foarte frumos totodată și emoționant. Și asta va fi anul viitor, dar până acum am făcut foarte multe spectacole din perioada medievală, cu figurile marcante, cu Mihai Viteazu, cu Vlad Țepeș, mai ales la noi la Târgoviște am făcut multe spectacole cu Vlad, da, cu Vlad Țepeș. Da. Da, de ce nu? Am făcut ceva haiduci, dar prin Craiova.